Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o baionetă. Este o replică după celebra baionetă de la Glock și totodată o replică inscripționată cu Extrema Ratio. Acest model de baionetă de la Glock este comercializat de foarte multe branduri, inscripționat cu propriul brand. Acum, ăsta este un exemplar, un model inscripționat cu Extrema Ratio. Made in Italy, model C00360A. Este o replică, clar, nu este original Extrema Ratio. Dar ca toate baionetele copiate după Glock, arată identic, destul de bune. Au o teacă din plastic cu prindere la curea. Posibilitatea de prin băgare în tacă pe ambele părți. Stă foarte bine în teacă, nu scapă. Teaca este prevăzută cu o gaură pentru scurgerea apei. Are inel pentru șnur. Mânerul este dintr-un plastic dur. Are gardă metalică. Are o lungime totală de 29 de centimetri. Lungime lamă 16,4 cm. Lățime lamă 2,2 cm. Grosime lamă 5 mm și o greutate de 195 de grame. Nu este foarte grea, dar nici foarte ușoară. Pe toată suprafața mânerului există o bucată din lamă sau o tijă, posibil să fie rattang. Există pe mai multe culori, gri, maro sau negru.